Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul meu, miluiește-mă pe mine păcătosul și-mi iartă mie nevrednicului robului tău. Câte ți-am greșit în toată vremea vieții mele până acum și orice am păcătuit ca un om, cu voie sau fără de voie, cu lucrul sau cu cuvântul, cu mintea sau cu gândul, din nesocotință sau din înfumurare, din multă trândăvie sau din lenevie, ori de m-am jurat pe numele Tău cel Sfânt, ori de am jurat strâmb, ori de am hulit în gândul meu, ori de am ocărât pe cineva, ori de am năpăstuit sau am întristat, sau am mâniat cu ceva, sau am furat, sau m-am desfrânat, sau am mințit, sau am mâncat pe ascuns, sau pe vreun prieten care a năzuit la mine, l-am trecut cu vederea, sau pe vreun frate l-am negăjit și l-am amărât, sau stând la rugăciune și la cântare, mintea mea cea rea a alunecat spre răutăți, sau m-am desfătat peste cuvință, sau am râs nebunește, sau am spus glume, sau m-am trufit, sau la măriri de șarte m-am gândit, sau la frumusețe de șarte am privit și m-am biruit de ea, sau am bârfit, sau m-am lenevit la rugăciune, sau porunca duhovnicului nu am păzit, sau vorbe de șarte am grăit, sau altceva rău am făcut, sau acestea toate și mai mult decât acestea am făcut și nu le mai țin minte. Miluiește-mă, Doamne, și le iartă toate ca un bun și de oameni iubitor, ca în pace să adorm și să dorm cântând, binecuvântând și slăvindu-te pe tine, împreună cu cel fără de început al tău, Părinte, și cu preasfântul și bunul și de viață, făcătorul tău, Duh. Amin.